Iubiți ascultători, așa cum v-am mai spus, fac filmulețul ăsta în care voi vorbi despre frontieră. Deci, prin anul 1989, undeva între 6 și 7 martie, am avut o tentativă de trecere frauduloasă a frontierei. Um, Așa cum v-am spus în filmulețul precedent sau în filmulețele dinainte, am avut o armată grea și atunci m-am hotărât să părăsesc definitiv România. Pentru cei care nu au auzit filmulețul respectiv, pot să vă spun că datorită ce s-a întâmplat în armată, bătăi fără motiv, munci cu norme peste puterea unui om de 8 metri cubi, trebuia să săpăm 8 metri cubi de săpat în cretă foarte densă, cu târdacopul undeva agățați în frânghie, sus la vreo 15-20 de metri față de nivelul de jos a canalului. Deci era o muncă foarte extenuantă și pe lângă toate astea, bătăi și umilințe și așa mai departe. Și astea toate m-au pus să mă hotărăsc să plec definitiv din România. Și după ce am eliberat, am încercat să pun în practică această hotărâre. De fapt, pentru cei care nu știu, deci în perioada respectivă nu puteai să pleci legal, deci chiar mi-am depus actele legal la poliție pentru plecare legală, dar nu aveai nicio șansă, așa că am recurs la trecerea ilegală a frontierei. Um, Acum să vă spun o descoperire a lui mămica, ca să știți că Dumnezeu vorbește oamenilor. Um, Maica mea a avut o descoperire în care spunea cam așa: să nu plec ilegal din țară, pentru că va veni un moment în care vom pleca legal din România. Și am zis: măi, toate le cred asta, cum s-ar putea să întâmple una ca asta? Pentru că noi eram pe timpul comuniștilor și toate frontierele l-au închisă până în Germania. Deci nu era țară comunistă care să lase oamenii să plece afară din ea și așa mai departe. Așa că eu am luat hotărârea să plec ilegal. Hai să vă spun mai mult despre descoperirea lui mămica. Deci, mămica a avut o descoperire, în care Dumnezeu i-a spus cam așa: um, o parte vor pleca legal din România, deci o parte din tineretul din țară, deci va veni o vreme când frontierele se vor deschide și o parte din tineret vor pleca fiecare în străinătate, deci o parte foarte mare. O altă parte va fi coborâtă în țărâna pământului, deci vor muri în mod normal, și o altă parte vor fi pregătiți ca să treacă peste perioada critică care va veni peste România. Deci Dumnezeu îi va pregăti ca să poată trece peste perioada critică care va veni peste România. Și eu tot ce le-am crezut de asta, că se vor deschide frontierele legal, nu am crezut-o. Așa că m-a costat mult această necredință. În ziua de între 6 spre 7 martie am părăsit Baia Mare, că eu am locuit în Baia Mare, și am mers la Timișoara. Am luat un tren și am mers până într-o localitate, de acum nu mai țin minte localitatea respectivă. Și undeva în dreptul localității Cenei, că de fapt eu pot să spun că nu am fost prins pe frontieră. Deci eu cu un verișor de-al meu, Orha Traian, am vrut să trecem frontiera, ăsta e adevărat, dar noi mergeam pe calea ferată, deci în dreptul localității Cenei. Deci nu ajunsesem pe frontieră, deci pur și simplu mergeam pe calea ferată. Și calea ferată nu e îndreptată spre frontieră, ci e paralel cu frontiera. Cred că la vreo câțiva kilometri de frontieră, 2 kilometri sau așa ceva. Nu cred că a fost mai mult. Deci mergeam paralel cu frontiera. Și dintr-o dată s-au tras cu armele automate. Deci cam în fața noastră, cam la vreo maxim 10 metri, între 6 și 10 metri, doi soldați au început să tragă cu armele, fără să ne someze. Pentru că și eu terminasem armata și știu ce înseamnă asta. Deci legea spune foarte clar: mai întâi trebuie să somezi pe respectiva persoană și să spui stai, și dacă se mișcă mai departe să deschizi focul. Deci nici vorbă de așa ceva. Pur și simplu au îndreptat armele spre noi și au început să tragă.
și nu cu foc, cu foc automat. Deci amândoi au tras la foc automat. Deci în fracțiunea aia de secundă am văzut numai flăcări de foc albastre, verzii, venind înspre capurile noastre și trecând pe lângă noi. Deci um, vărul meu s-o dat de-a dur așa, s-o rostogolit și nu s-a oprit, o fugi mai departe. Dar soldații nu au observat asta, pentru că calea ferată era undeva mai sus față de locul unde erau soldații. Deci pur și simplu au deschis focul asupra noastră, fără somație și focuri automate. Deci în momentul ăla am sărit pe spate, că am știut că e bai, că nu aveai nicio șansă să scapi la așa distanță mică. Am sărit pe spate, culcat la pământ și ei continuau să tragă. Deci am văzut numai flăcări de foc peste în fața mea, cum trăgeau. Deci nu m-au nimerit nici de data asta pentru cei care ați văzut filmulețul la vânătoare când au tras după mine și m-au pușcat, dar mi-au pușcat numai cureaua de la armă. Da, de data asta nu m-au nimerit deloc. Deci au tras foc automat și nu m-au nimerit. Și am strigat cât am putut. Nu trageți, că mă predau. Ei au oprit și au venit la mine. Deci când au venit la mine, au făcut câțiva pași, observat că colegul meu, Orha Traian, dispăruse. Că el s-a rostogolit peste calea ferată și a luat-o la fugă, că el o știu ce urmează. Da? Că nu era la prima tentativă. Deci eu eram cred că la a doua sau la a treia. Dar prima dată când m-a prins. Pe el l-a mai prins odată. Așa că nu o vrut să se lase prins de soldați, că știa ce urmează. Eu nu știam. Deci pot să vă spun că uh, au fost lucruri, deci o să intru în detalii, că trebuie să înțelegeți cam ce s-a trăit pe timpul lui Ceaușescu și cât de periculos era pentru cei care vreau să părăsească România și câți nu au sfârșit la frontieră omorâți de soldați, pușcați și așa mai departe. Dar eu, spre norocul meu, n-am fost pușcat. Și acum o să ziceți voi, bine, bine, dar de ce Dumnezeu a îngăduit așa mare încercare peste tine? Deci eu pot să vă spun că pentru că nu am crezut lucrarea Lui. Pentru că în lucrarea Lui, deci maică mea nu părăsi România, pentru că vei pleca legal. Și atunci când se vor deschide frontierele, vor fi pentru puțină vreme frontierele deschise. Atunci să pleci. De ce? Că după aia se vor închide din nou și nu vor mai putea pleca nimeni din țară. Deci acum e perioada încă când sunt frontierele deschise. Dar eu nu vă sfătuiesc să părăsiți România. Deci eu nu fac filmul ăsta ca să vă schimb hotărârea la unii și să părăsiți România. Nici vorbă de așa ceva. Deci, pentru că știu că sunt trei părți. O parte trebuie să rămână în țară, pentru că vor fi pregătiți să treacă peste greutățile care vor veni. O altă parte au murit din cauze naturale, da? Că au trecut 30 de ani. Și o altă parte vor pleca legal din țară, printre care și eu am plecat. Eu nu mai locuiesc în România, sunt în Germania acum. Aici sunt acasă la mine, ceea ce vedeți acasă la mine. Și acum o să vă spun mai mult despre ce s-a întâmplat pe frontieră, cum Dumnezeu vorbește oamenilor și în situațiile cele mai critice. Poate o să ziceți, Dumnezeu vorbește atunci când faci liniște înăuntru tău, că ești într-o stare spirituală foarte înaltă și așa mai departe. Să știți că nu e așa. E adevărat că trebuie să fim într-o stare bună cu Dumnezeu. Asta e altă situație. Dar Dumnezeu vorbește și în cele mai um, periculoase situații. Deci Dumnezeu mi-a vorbit atunci când eram bătut și o să aflați imediat. Deci după ce s-a tras după noi, um, au venit soldații la mine și când l-au observat că colegul Orha Traian fugise, au tras amândoi foc cu foc după el. Pentru cei care știe ce înseamnă asta. Deci cel mai periculos foc la distanță mică e focul automat. Deci prima dată s-a tras cu două arme foc automat înspre noi. După care eu am strigat, ei s-au oprit, n-au mai tras. Au venit, au observat că unul dintre noi, deci Orha Traian, plecase, fugise și l-au observat la distanță și au tras foc cu foc amândoi după el, dar nu l-au nimerit. Deci amândoi au tras foc cu foc după el. Focul cu foc e cel mai periculos, pentru că la fiecare ochire, deci ochești, le ai în țântă pe respectivul și tragi.
e cel mai um, periculos. Pentru că de fiecare dată când tragi, iai linie de ochire și lochești pe respectivul. Deci amândoi au tras, dar nu l-au nimerit. Pentru că el fugea în zigzag și nu l-au nimerit. Nu l-au nimerit. Deși atunci nu știau că nu l-au nimerit, pentru că vorbeau între ei și ziceau, o să mergem dimineața să-l căutăm. Deci ei credeau că l-au pușcat și a căzut jos. Dar el nu s-a aruncat de pământ, dar nu a fost nimerit. El a spus numai că a auzit cartușe pe la cap, cum își șureau, și atunci el s-a aruncat de pământ. Și respectivii credeau că l-au pușcat. Și așa că nu mai mers, o zis o să mergem dimineață să-l căutăm. Da, și au stat cu armele îndreptate înspre mine și au așteptat până când a venit garda. A venit garda, acum să vă spun, mi se pare că erau 4 sau 6 soldați, că nu mai știu exact. Cred că erau 4 sau 6, plus un ofițer, un locotenent, mic de statură, solid, așa bine făcut, solid. Și au venit, deci m-au bătut. Acum o să vă intru în detalii cu bătăile ca să vedeți um, cât de periculoase sunt bătăile lor. Deci cât de mult au încălcat legea. Cât de mult au încălcat legea. Uh, Că eu am încercat să îmi găsesc dosarul după Revoluție când se putea, dar deja îl aruncase. Deci ca să nu putem să-i dăm în tribunal. Deci a luase dosarele din judecătorie și nu le-a mai găsit. Deci, și v-am zis că o să intru în detalii. Eu nu știam atunci de ce mă lovesc numai într-un anumit loc. De ce? Că dacă ți ciudă pe cineva sau te apucă nervii pe cineva, păi îl lovești unde apucă, da? Dai și în spate, dai și în picioare, dai și pe unde apucă. Dar ei mă loveau tot timpul de la stomac în sus și încă așa loveau cu bocancul, așa, încă mai trăgeau în sus. Știam că de ce mă lovesc tot așa? Și din câteva lovituri leșinai, deci după care nu mai știu ce se întâmpla, um, știu că m-au luat doi soldați și mă ținea unul de mâna asta și unul de mâna asta și ceilalți doi care stăteau lângă ei mă loveau tot timpul așa. Deci mă țineau ca să mă poată lovi mai bine și mă loveau tot timpul așa în sus. Deci nu știam că de ce. Și hai să fac o paranteză să vă spun ce s-a întâmplat și apoi după aia o să continui cu frontiera. După vreo 10 ani sau 12 ani am mers la spital că tot timpul mă durea ficatul. Și am mers la un doctor care era atunci director, dar nu o să dau mai multe detalii, ca să nu știți cine este. Așa. Uh, și nici anii nu știu dacă erau 12 ani, dar nu vreau să spun ca să nu aflați cine a fost directorul, ca să nu-l divulg. Deci nu cred că e bine să spun. Așa. Și am mers la spital și am spus că, ia, tot timpul mă doare ficatul, deci în special când mănânc. Deci după ce mâncam, mă durea foarte tare ficatul. Și el a zis și l-am și întrebat, de ce soldații mă loveau tot timpul aici și în sus cu bocancul? Și atunci doctorul mi-a spus, măi, zice, odată aia era lovitură mortală. Deci dacă vrei să omori pe cineva fără ca să lesi semne pe el, atunci lovești așa. Deci zdrobești ficatul în el, da? Și fără ca să rămână semne exterioare. Deci nu se vede vânăt pe exterior. Deci îl lovești în așa fel încât îi zdrobești ficatul, rupi, că tot dai în sus. Și rup ficatul și nu-ți rămâne semne. Deci eu știam că ei vreau să mă omoare. Da, Domnul era cu mine, acum să vedeți că Domnul totuși era cu mine în cea mai critică situație a vieții mele. Că pot să vă spun că asta a fost una dintre, sau nu, chiar cea mai critică. Da. Și i-am spus, domnul doctor, dar ce ar trebui să facă? Uite, tot mă doare ficatul. Deci tot mă doare. Păi zice, ți-o rup ficatul în tine și acum ficatul s-o refăcut. Dar canalele care duc la vezica biliară nu s-au mai refăcut fiecare pe aceeași direcție și sunt rupte, forfecate. Și atunci când tu mănânci, ficatul produce suc gastric, da? Și nu mai ajunge în vezica biliară și atunci te doare, că se umflă venele care, sau canalele care aduc așa sucul gastric. Și o scădea te doare. Și acum hai să vă mai spun un lucru foarte interesant tot despre asta, că e încurajator pentru mulți și poate că așa la mulți o să folosească ceea ce vă spun acum.
După ce mi-a spus doctorul că nu mai există soluție pentru mine, deci la doctori, nu există un medicament sau ceva care putea să-mi dea și să nu mă mai doară așa de tare ficatul. Atunci am mers la Domnul și am zis: „Doamne, singura soluție e numai la Tine. Deci, soldații mi-au rupt ficatul în mine, pe mine mă doare. Cum o să fiu eu toată viața să mă doară în halul ăla ficatul? Ce să fac?” Și am zis: „Doamne, am fost la oameni, oamenii nu au nicio soluție, dar Tu ai soluția pentru mine.” Dar n-am primit nimic de la Domnul. Dar am zis în gândul meu așa: eu o să fac de câte ori îmi vine durerea aia, eu o să fac o rugăciune și o să zic, o să comand. O să pun mâna pe ficat. Acum, pentru cei care nu credeți în vindecări sau cei care spun că Dumnezeu nu lucrează la comandă sau așa, o să vă contrazic de data asta. O să vă contrazic. Să știți că și eu am crezut asta, dar acum nu mai cred asta. Deci, de câte ori venea durerea, am zis: pun mâna pe ficat și comand și spun: „În numele lui Iisus Hristos, ficat, vindecă-te.” Și am zis așa în gândul meu: „Doamne, am să zic dacă trebuie de 50 de ori, de 100 de ori, de sute de ori, de câte ori, pentru că nu am altă soluție decât.” Deci nu mai poți vindeca. Eu nu am altă soluție. Așa că, de câte ori îmi venea durerea, după ce am fost la spital și mi-a spus doctorul că erau lovituri mortale și că mi-au rupt ficatul în mine și s-au vindecat greșit, de câte ori îmi venea durerea, puneam mâna și comandam. Și acum să vă spun, minune, de câte ori credeți că o trebuit să comand? Hai că stau un pic să văd fiecare ce crede. Să știți că de 3 ori, a 3-a oară când am comandat, nu am simțit nimică. Nu am știut că mi-a trecut durerea. Deci de 3 ori am comandat și după care nu mi-a mai venit durerea niciodată. Deci pur și simplu m-am vindecat. Deci nu mi-a mai venit durerea. Nu m-a mai durut de atunci ficatul niciodată. Pot să mănânc și fiere și orice. Și orice pot să mănânc, că nu am probleme cu ficatul. Deci nu m-a mai durut ficatul niciodată. Deci Dumnezeu, la 3 ore când am comandat, m-a vindecat. M-a vindecat. Fără să simt nimică, fără ca Dumnezeu să spună ceva. Deci am ales pe Dumnezeu ca ultima soluție și El m-a vindecat. Deci pur și simplu am comandat așa cum comandă carismaticii, da? Sau probabil că și penticostalii, nu știu. Deci am pus mâna și am zis: în numele lui Iisus Hristos, ficat, vindecă-te. Și a 3-a oră, când am spus, m-am vindecat. Deci, nu a treia oră consecutiv, deci în 3 seri m-a durut când am mâncat. Și a treia seară, nu mai știu cât a durat între cele, că nu în fiecare seară mă durea. Deci când m-a durut. Deci am fost vindecat și de atunci nu mai am probleme. Să revenim la frontieră. Deci după bătăile aplicate, deci te lua garda și te ducea până la pichet. Deci eu eram undeva la, nu mai știu să vă spun, că în momentul în care m-au prins, mi-au pus căciula peste ochi și m-au legat, da? Și mi-au legat ochii, deci nu am văzut nimică. Nu știu să vă spun ce distanță a fost între locul în care m-au prins și pichet. Eu apreciez 1 kilometru, 2, 3 poate, dar probabil că nu a fost așa de mult. Cred că vreo 2 kilometri sau 1 kilometru jumate. În fine. Deci, din momentul în care m-au prins până la pichet, bătăi în continuu. Deci nu știu să vă spun, pentru că eram mai mult leșinat decât treas. Deci când eram leșinat, mă trezeam tot din bătăi. Deci nu știu să vă spun. Dar ce știu să vă spun, că eu nu îi uram. Deci nu pot să vă spun cum. Deci eu nu îi uram pe soldații care mă aplicau loviturile mortale atunci, nu știam că sunt mortale. Deci eu nu le purtam pică și nici nu-i uram deloc. Deci pur și simplu mă văietam, zbieram, dar nu îi uram. Și momentul ăsta, vă spun secretul ăsta, că e un secret foarte mare pentru cei care sper să nu ajungeți să o pățiți ca mine. Dar dacă totuși veți trece până încercări, secretul stă, dacă vreți ca Dumnezeu să vă vorbească și în situațiile cele mai critice, să nu urâți. Ăsta e singurul secret, să nu urâți. Deci dacă ceva bun nu puteți gândi, măcar să nu le doriți rău. Deci să nu-i urâți. Deci eu nu i-am urât. Nu i-am urât deloc, chiar bătăile care... Și acum vă demonstrez că nu i-am urât. Deci după ce am ajuns la pichet,
Și chiar înainte să mă prindă, le-am spus că atunci era mare lucru să ai ciocolată. Eu aveam în geantă ciocolată, că mi-am pregătit ciocolată pentru că la eforturile mari pe care trebuie să le depui, trebuie să mănânci ceva. Și ca să nu duc mâncare cu mine, mi-am pus ciocolată și ceva bomboane. Și după ce m-au prins soldații, am zis, bă, fiți atenți că acolo am niște ciocolată, luați-o până ce nu vine ăștia să dea de ea, luați-o voi. O luat-o, mâncat-o, dar e bătută, m-o bătut, așa că nu, nu pot să-i cumperi pe soldați cu ciocolată. Dar cel puțin nu i-am urât. După ce am ajuns la pichet, au mai rămas ceva bomboane sau ceva ciocolată, le-am sus la ceilalți, luați-le de acolo, că oricum mie nu mi le mai trebuie, că mi-ați dat voi destul ceai. Dar nu, n-am spus asta, glumesc acum. Nu, n-am spus asta, am spus luați-le liniștit că sunt pentru voi, puteți să le luați că mie nu mi le mai trebuie. Și le-au luat. Deci, ca să vedeți, moralitatea lor, da? Te bate de te rupe, dar să ia ciocolata totuși. Ok, bine au făcut colatul, bine au făcut. Eu am dat-o cu tot dragul. Deci chiar dacă m-au bătut, nu, eu nu i-am urât. Ce s-a întâmplat? Deci lucru foarte frumos. Deci dacă nu urăști în situația cea mai critică și dacă ești pregătit ca Dumnezeu să-ți vorbească și în momentul în care mă loveau, da, leșinam. Când am leșinat, acum eu nu pot să vă spun cum eu vorbi Domnul, că eu știm că am leșinat. Păi ce s-a întâmplat știu numai atâta că dintr-o dată am văzut o masă. Deci în timp ce leșinam, nu știu cât timp stăteam leșinat, nu știu, pentru că dacă ești leșinat nu mai ai noțiunea timpului. Deci știu numai că de momentul în care m-au prins și până la pichet, tot mă trezeam și leșinam. Și într-una din leșinări, acum să glumim, asta a fost, deci leșinarea a făcut ca să um, fac liniște în mine, atunci îți vorbește Dumnezeu când faci liniște în mine, dar de data asta nu eu am făcut liniștea în mine, au făcut-o alții, prin soldați. Deci am făcut liniște fără să vreau. Deci în timpul care am leșinat, deci s-a întâmplat fenomenul că am făcut liniște în mine, da? Și dintr-o dată am văzut o masă ca și la, um, ca și la ambasadă. Că eu știam ce înseamnă ambasada, că am mers pe la ambasada americană. Da. Deși era pe timpul comuniștilor, am ajuns și pe acolo. Și am văzut ca și la ambasadă, doar că nu era, biroul nu era securizat, că la ambasade birourile sunt securizate ca să nu poată fi pușcat sau lovit respectivul care lucrează în ambasadă, da? Dar am văzut o masă mai înaltă și fără să fie securizată. Și asta m-a mirat. Și în fața mea a venit o persoană mai în vârstă, cu părul alb pe cap. Și o doamnă foarte cochetă, așa cu părul așa mai umflat și foarte cochetă și părul mare. Și eu i-am dat diferite documente și știu că i-am dat 3 serii de documente și la fiecare serie de documente pe care eu dădeam la respectiva doamnă, ea era foarte, foarte bună. Acum, în contrast cu ce trăiam eu pe frontieră, bătăi și așa mai departe, doamna era extrem de bună cu mine. Și eu îi dădeam documente care nu erau cele mai bune. Și lua primule documente, se uita peste ele și zicea, nu sunt prea bune, nu sunt prea bune. Și dădea așa din cap. Dar zicea, e ok, le iau și așa. Și eu i-am dat 3 serii de documente, care fiecare avea ceva probleme, nu erau foarte bune. Și ea dădea din cap, dar până la urmă le lua. Și ultima dată, asta era foarte interesant, o scos o hârtiuță format A4. Uite și aici am o hârtie, dar asta e mai mare un pic, format A4. O scos-o și mi-o dat-o. Și pe hârtiuța asta era de jur împrejur frunze de stejar. Foarte interesant, pe margini, frunze de stejar verde, da? Și era foarte puțin scris pe ea. Și am mirat ce înseamnă hârtia asta cu frunze de stejar de jur împrejur și scris foarte puțin pe ea. Că în mod normal, când dai o hârtie la cineva, orice adeverință sau orice dai, e un pic mai mult scris. Dar asta nu era numai un titlu mai lung și foarte puțin scris. Numele meu și foarte puțin scris. Și ce fi însemnând hârtia asta? Și normal, soldații și-au făcut datoria, mă băteau mai departe, m-au trezit, m-au trezit și m-am mirat la ceea ce am văzut, dar eu primeam bătaie mai departe până în pichet și după aia și în pichet, deci toată noaptea.
Deci nu, spre dimineață au încetat și m-a luat, m-a legat de iar la ochi să nu văd nimică și tot așa mă aduceau, tot în picioare, în fund, ca să știți cum a fost, până la, în sat, la, cred că la Cenei, că nu știu să vă spun că eram legat la ochi, nu știu unde m-au dus, într-o gară și m-a preluat poliția. Și apoi am fost dus la închisoare în Timișoara. Da. Și să vă spun mai departe ce a însemnat închisoarea. Deci acolo am văzut oameni bătuți, cum n-am văzut în viața mea. Și nu știu dacă vă puteți imagina, deci erau mulți studenți. Pe studenți îi bătea și mai tare, dar nu știu de ce. Deci la mine nu mi-a mai aplicat nicio bătaie în poliție sau în pușcărie. Um, Am apoi să vă zic că am avut și ceva rudenie la București, mai sus pusă. Acum pot să zic că nu-i niciun pericol. Am, Cineva cu numele de Ceterchi, că eu am ceva rudenii, așa, prin nevasta. Asta că atunci nu era rudenie, dar totuși ne ajuta. Deci, deci până la urmă m-am căsătorit cu o rudenie a respectivului Ceterchi. Deci, respectivul domn era foarte suspus la București și taică mi-a intervenit cu unchiul meu, aveau eu cunoștință la el și, în fine, deci nu am mai fost bătut în închisoare. N-am mai fost bătut deloc. Dar ceilalți studenți erau bătuți în continuare. Deci eu am văzut oameni bătuți pe spate, albaștri. Deci un albastru închis, așa cum arată acum cum arată microfonul, când e albastru mai închis. Deci și mai închis un pic. Albastru ăla, acum nu, deci când se schimbă și e albastru închis, închis. Uite cam așa, dar și mai închis un pic. Un pic mai închis. Deci de sus, pe spate de sus până jos, era totul albastru. Deci nu se vedea o porțiune în care să fie roșu sau altă culoare, cum are pielea. Deci era totul albastru de sus până jos. Gândiți-vă că eu zdrobit carnea pe spate. Deci așa erau de bătuți. Deci în celula în care am fost eu, cam vreo 2 sau 3 săptămâni, am văzut bătuți, ochii scoși din cap și nu-i ducea la spital. Deci cu ochiul scos din cap și nu l-au dus la spital. Deci niște grozăvii cum rar îți poți închipui. Deci vă spun toate astea că nu știu cine vi le mai spune sau cine o mai pus pe frontieră sau mulți poate că nu au curajul să le spună sau să simt rușinați să spună asemenea lucruri, dar eu cred că trebuie cunoscute. Deci eu nu cred că aceste lucruri trebuie ascunse. Eu cred că trebuie cunoscute. Să știm ce înseamnă România. Și acum vreau să vă spun că pe frontieră nu au fost nici Ceaușescu și nici mari comuniști din București, ci au fost simpli soldați. Deci cam ce tratamente. Deci inumane, inumane. Gândiți-vă că aveam în momentul ăla 52 de kilograme. 52 de kilograme. Mă mir că nu m-a omorât, dar Domnul a fost cu mine și m-a scăpat. Și tot de el mi-a vorbit. Deci Domnul îngăduie și încercări de astea peste viața noastră. Și acum întrebarea, de ce? Dar hai să vă zic mai departe până în capăt și apoi după aia intrăm să înțelegem ce s-a întâmplat. Deci, după ceea ce am văzut, um, hai să fac o paranteză ca să vedeți că s-a împlinit în tocmai. Și tot ce am văzut în timp ce eram bătut în halul ăla și Domnul mi-a arătat respectiva doamnă și așa mai departe, s-a împlinit în tocmai. Nu mai știu să vă spun câți ani mai târziu. Deci cred că vreo 20-25 de ani mai târziu, nu mai știu câți ani au trecut de atunci. Da, pentru că a fost un pic, a fost în 1989, în martie. Și cred că 25 de ani după, sau 30, așa, nu mai știu, vreo 25 de ani după, am venit în Germania. Și șocul meu cel mai mare a fost când am mers se numește aici birou pentru străini. În germană se spune Ausländerbehörder. Ausländerbehörder. Acolo am mers și am depus acte.
Și pentru că eram imediat după Revoluție, nu, scuzați-mă, imediat după ce România a intrat nu, înainte ca România să intre în Uniunea Europeană. Deci erau prin 2005. Da, prin 2005. Eu am mers, nu știam de români pe aici, și am mers și am dus acte în românește. Deci am dus certificatul de naștere în românește. Și a venit o doamnă, se cheamă Helmiș, acum nu știu dacă e bine să-i dau numele, dar e o doamnă. Când am văzut-o, am avut un șoc, că mi-am amintit de ceea ce mi-a arătat domnul pe frontieră. Deci era o doamnă așa, cu părul albu, mare și albu, și foarte, foarte bună. Deci au venit la mine și au spus, ce documente aveți? Dar îmi spunea în germană, eu nu înțelegeam nimică. Nu vrea să-mi spună în engleză. În engleză mai înțelegeam, dar în germană nu înțelegeam nimic. Îi dădeam documentele în română. Ea se uita la ele, dădea din cap, zice, ar trebui tradusă. Că după aia, da, după aia au vorbit cu mine în engleză. Zice, ar trebui tradusă, dar nu știu unde să te trimit. Lasă-le că bine or fi și așa. Și le-am dat în română. După aia i-am dat studiile, tot așa, nu erau traduse. I-am dat certificatul de căsătorie, tot așa. Nu, deci 3 rânduri de documente. Deci nu erau deloc traduse în germană. Și ea dădea din cap, ar trebui tradusă, noi nu înțelegem română, da, lasă-le că bun o fi și așa. Și ce s-a întâmplat? După vreo 6 ani am primit cetățenia. Exact așa a fost. O hârtie A4 cu frunze verzi de jur împrejur și scrie foarte puțin pe ea Einbürgerung, deci cetățenia, numele meu și data nașterii. Atât. Și o semnătură. Deci atât. Deci e foarte puțin scrisă, că încă o mai am. Încă o mai am. Deci e foarte puțin scrisă. Deci Dumnezeu, pe timpul comuniștilor, în 1989 mi-a arătat că voi primi cetățenia germană, de eu nu știam atunci ce însemna hârtia respectivă. Deci planul lui Dumnezeu a fost ca eu să vin legal din România și să primesc cetățenia germană, ceea ce s-a și întâmplat. Deci Dumnezeu vorbește oamenilor și în situațiile cele mai critice. Dar hai să continuăm. După ce am ajuns la pușcărie, deci am avut un tratament, pot să zic, preferențial, deci nu am mai fost bătut deloc. Am luat niște haine pe mine, toate rupte. Deci, toate rupte. Foarte mari și foarte rupte. Și am stat, nu mai știu să vă spun, 2 săptămâni sau 3 săptămâni închis acolo. Acolo am văzut oameni bătuți mai tare ca pe frontieră. Pe frontieră măcar era ăsta, cum îi spune, vrea să te omoare, fără să lase urme. Dar aici la poliție, aici nu interesa. Te bătea până ce te rupea atât. Scotea ochii din cap și bătăi. Și te ducea după câteva zile, cu ochiul scos, după aia te ducea și ți-l băga înapoi. Dar mie n-am primit bătăile astea, pentru că cred că taică mi-a intervenit pentru mine și știu asta. Și nu mi s-a administrat bătăile astea. Ok. Uh, După ce am ajuns, mi s-a comutat pedeapsa din pușcărie cu pușcărie la locul de muncă. Și am fost adus acasă, în Baia Mare, și am făcut, nu mai știu să spun, între 5 și 7 sau 8 luni pușcărie la locul de muncă, până la Revoluție, după care am scăpat. Um, Eu ce pot să vă spun e că Dumnezeu lucrează și vorbește și astăzi oamenilor. Dar oamenii trebuie să ia seama. Deci și în situațiile cele mai critice, Dumnezeu este cu noi. Vă spun asta, probabil că veți ajunge unii să treceți prin situații critice, să știți că Dumnezeu este cu noi. Și nu trebuie să ne pierdem speranța, orice s-ar întâmpla. Și acum, ca și unul care am trecut în bătăi și în armată și pe frontieră, dar frontiera a fost maxim, da. Să vă spun să nu vă temeți, exact cum spune cuvântul Domnului, să nu vă temeți de cei care ucid trupul, dar care n-au nicio putere asupra Duhului, ci temeți-vă mai tare de cel care poate să arunce în ghenă și trupul și Duhul. Deci noi avem un Duh în noi care nu moare, indiferent cât de tare ne bate aici pe pământ. Deci în momentul în care oricum nu mai simți nimic când ți-o dat-o mai tare, și tu ești în Duhul tău, care nu suferă. Ăla nu-i bătut, e bătut numai corpul tău. După care, trecerea ușoară, deci nu trebuie să vă temeți de moarte.
să vă temeți de Dumnezeu, că cu Dumnezeu trecem dincolo de moarte. Acum veți întreba bine, bine, dar de ce vorbește Dumnezeu? Știți de ce vorbește Dumnezeu? Ca să ne punem toată nădejdea în El. Ca să ne punem toată nădejdea în El. Și să știm că El vede viitorul nostru. Acum gândiți-vă că El a văzut și viitorul meu peste 20-25 de ani, da? Și mi-a arătat exact ce se va întâmpla. Dar gândiți-vă că tot același Dumnezeu vede și viitorul nostru veșnic. El știe ce vom face când vom ajunge în cer. De aia e foarte important ca credința noastră să ne o punem toată în Dumnezeu. Să credem că Biblia este cuvântul Lui, scris pentru noi și să o trăim, încât atunci când vom sfârși algăra pe pământul acesta, să ajungem cu El în veșnicii. Deci asta e scopul pentru care Dumnezeu ne arată că este cu noi și în cele mai grele clipe ale vieții noastre. Să știți că am foarte multe să vă spun. Dacă ar fi să vă povestesc toate descoperirile și toate lucrurile pe care Domnul mi le-a descoperit, pot să vă spun că sunt de ordinul sutelor. Cineva mă întreba zilele trecute: mă, dar tu tot povestești despre viața ta, dar cât o să ai tu să povestești? Zic, stai liniștit că am sute. Așa că, da, bine, acum nu asta e scopul meu. Scopul meu e să vă încurajez ca să vă puneți încrederea în Dumnezeu, să ne întărim în credință. Știți că asta e lucrul cel mai mare pe care putem să-l facem unii pentru alții, să ne întărim în credință, să avem credință în Dumnezeu cu care mergem și peste moarte. Deci același Dumnezeu, eu pot să vă confirm asta că am trăit multe, același Dumnezeu care e în viața asta cu noi când ne gândim la El, da? Același Dumnezeu e și peste moarte. Deci tot așa ne raportăm la El. E același Dumnezeu. E un Dumnezeu bun. E un Dumnezeu bun care este cu noi și în situația cea mai critică din viața noastră. El este cu noi și lângă noi. Acum, de ce îngăduie încercările astea? Îngăduie ca să știm că trebuie să-L ascultăm. Deci Dumnezeu mi-a spus prin maică mea foarte clar, nu merge, că se vor deschide frontierele, dar eu n-am crezut. Tot am crezut, de asta am zis, da, mamică, să deschidă frontierele când toate sunt închisă. Deci asta nu mai cred. Și m-a costat cam scump necredința. Acum, vreau să vă trag atenția că dacă nu-L credem pe Dumnezeu, ne costă scump. Dacă nu credem că Biblia este cuvântul Lui, vedeți că odată ne va costa scump. Și cum a costat pe mine scump că n-am crezut ceea ce a spus Dumnezeu că frontierele se vor deschide și am încercat să trec frontiera și uite că am fost prins, bătut și am trecut în situația atât de aproape de moarte, eu vă recomand să-L credem pe Dumnezeu și ceea ce scrie în Biblie. Dacă noi ne punem credința în Dumnezeu și credem că Isus a murit pentru păcatele noastre și trăim pe pământ așa cum El vrea, vom avea o viață fericită în veșnicii. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. Vreau să închei, că nu vreau să fie mai lung filmulețul acesta, că este deja 40 de minute, 38 de minute. Vă mulțumesc foarte mult!